țară unde au stăpânit odată viteji și daci bărbați nemuritori și unde stau de veacuri la oaltă izvoare văi și munți. Părințe sfinte, altare și icoane. Ce înseamnă pentru tine 1 decembrie? 1 decembrie? Pentru mine 1 decembrie înseamnă o sărbătoare. Este o sărbătoare în care ne aducem aminte că toți suntem frați și stăm la un loc și încingem o horă, bucurându-ne de faptul că suntem români. Ești mândru să fii român? Da, sunt mândru să fiu român și spun asta cu mare bucurie. Care este tradiția ta preferată românească? Tradiția mea preferată românească? Cred că în special mâncatul sarmalele pe care le face mama și bunica, dar și mersul cu plugușorul îmi provoacă o stare de bine, dar nimic nu se compară cu colindatul. Mersi. Ce înseamnă 1 decembrie pentru tine? 1 decembrie pentru mine înseamnă cel mai important eveniment istoric pe care l-au trăit strămoșii noștri. Pot spune că ce s-a organizat la școală în ziua de astăzi a fost foarte frumos, mi-a plăcut tot. Ești mândru să fii român? Aș putea spune că sunt mândru să fiu român, îmi iubesc tradițiile, îmi iubesc obiceiurile, iubesc evenimentele pe care cultura noastră le promovează și da, sunt mândru. Care e tradiția ta preferată românească? Tradiția mea preferată românească este mersul la colindat, îl fac de când eram mic, acum din păcate vârsta nu mai prea îmi permite, dar mi-aș dori cât de mult posibil să se conserve această tradiție. Ce înseamnă 1 decembrie pentru tine? Să ne unim toată familia și să mergem la paradă și să sărbătorim. Ești mândră să fii româncă? Da, România are foarte multe tradiții și este unică, foarte unică România. Care sunt tradițiile tale preferate românești? Să mâncăm sarmale, să mergem la parada de 1 decembrie și să ne unim, să fim toți. Mă bucur. Ce înseamnă 1 decembrie pentru tine? Deci o să fiu scurt și vreau să vă spun că pentru mine cel puțin 1 decembrie este o dată care pe noi ca români cel puțin ne unește și reprezintă un moment unic în existența noastră. Ești mândru să fii român? Sunt mândru că sunt român, mă mândresc cu acest lucru în fiecare zi pentru că de pe urma românilor au ieșit lucruri foarte importante în lumea asta. Care e tradiția ta preferată românească? Sincer să vă spun, mi-aduc aminte de când eram copil și tradiția mea preferată este mersul cu plugușorul. Cum sărbătoriți de obicei 1 decembrie? Păi de obicei la școală. La școală cu copiii și cred că asta e activitatea mea preferată de 1 decembrie. Pentru că îmi place să văd implicarea copiilor și dorința de a petrece ziua asta într-un mod plăcut lor. Și îmi place să-i văd că vin cu ie, îmi place să văd că vin cu costume naționale, îmi place să văd că își doresc să joace hora în curtea școlii împreună cu profesorii. Îmi place să văd entuziasmul lor. Ok, mă bucur. Care este tradiția preferată românească a noastră? Păi cred că sărbătorile de Crăciun sunt cele mai frumoase tradiții. Cu colinde, cu toate obiceiurile și cele culinare, cu cozonacii și cadourile acelea pe care le primeau copiii pe vremuri când mergeau cu colinda, colaci și nuci. Și colindele românești sunt foarte frumoase. Nu sunt așa într-un ritm mai vesel, mai alert decât cele americane, că tot timpul ne uităm spre ei, dar au o frumusețe aparte, o liniște, așa, o încântare. Și cuvintele sunt, adică și versurile sunt foarte frumoase și linia melodică.
Cred că asta e tradiția preferată, să zicem așa. Spune-mi, te rog, ce înseamnă 1 decembrie pentru tine? Marea Unire a României. Ok. Ești mândru să fii român? Da, Da, de ce? pentru că România este o țară frumoasă. Super. Cum sărbătorești de obicei 1 decembrie? Cu familia sau cu prietenii? Cu amândouă. Și ce faceți mai exact? Dăm artificii și fluturăm steaguri românești. Bun. Care este tradiția ta preferată românească? Nu știu, îmi plac toate. Să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și atunci când ești departe de sat și neamul tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și atunci când ești departe, La mulți ani, România! La mulți ani, români! La mulți ani, România! Dragi copii, dragi profesori, la mulți ani România! La mulți ani, dragi români! La mulți ani, România! să spui cu demnitate, român